Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Leu pentru luna iunie 2025. După cum vedeți aici aveți 3 pachete. Primul pachet este despre noroc, bani, finanțe și progresul vostru financiar sau chiar progresul profesional. Cel de-al doilea pachet, relațiile. Nu numai relațiile de dragoste, dar și relațiile familiale sau parteneriate. Cel de-al treilea pachet, vorbim despre etalarea în sine pe săptămâni. Fiecare săptămână va avea o clarificare și spre sfârșit vom vedea surpriza destinului. Toate acestea le aveți chiar separate în captări sub video. Deci haideți să începem cu primul pachet. Să vedem ce avem pentru voi financiar. Ce vă promite Universul, ce încearcă să vă spună dacă trebuie să faceți schimbări. Succes, o completare în ceva. Deci pentru unii dintre voi să știți că ați încheiat de fapt un plan, ceva la care poate ați muncit, poate fi chiar un curs de dezvoltare și să vedem mai departe ce se întâmplă. 4 de gândire. Vedeți, aici ține un melc, o scoică, da? Posibil pentru unii dintre voi creativitatea să vă ajute în momentul în care voi mergeți undeva unde este o apă. Având în vedere că aveți scoica, este posibil să fie vorba despre mare, ocean, sau pur și simplu vă uitați la o apă mare și lucrurile încep să meargă. Este ca și cum începe creativitatea și vă liniștiți în același timp. Aici este o viziune clară în a combate stresul. Aici vă spune că imediat veți începe o nouă călătorie. Deci cei care ați avut probleme financiare, acum se schimbă. Dar în același timp îți spune să asculți și ghidarea ta, intuiția ta. Pentru unii ar fi binevenită meditația. Și cred că v-am învățat pe mulți dintre voi, mergeți pe pagina mea să vedeți că într-adevăr veți avea noroc cu pietrele semiprețioase. Pe blog, mergeți pe blog, ia uitați ce a venit aici. 10 de abundență, organizare și intuiție. Deci nu puteți să-mi spuneți că nu o să faceți bani, pentru că aici este la cel mai mare nivel posibil progresul vostru, creșterea, succesul sporit, o amploare pe care nu o poți opri. Aici norocul se îmbunătățește. Posibil, da, să fie prin călătorii sau poate chiar o călătorie în străinătate să-ți declanșeze acest lucru, dar poate fi și o simplă călătorie undeva la o apă sau într-un loc în care te liniștești. Și cu siguranță aici apar noi surse de venit. Deci planurile tale să fie de fapt scopul tău. Tot ceea ce faci ar trebui să fie făcut în scopul tău. Să te gândești că eu vreau acest lucru și voi stărui pe acest lucru până voi ajunge acolo.
mesagerul de acțiune. Îți spune că acum este momentul să acționezi. Și tot aici îți spune că trebuie să fii deschis în relații pentru a comunica deschis, pentru a avea rezultate bune. Dar cu siguranță se activează ceva extraordinar de bun. 10 de abundență. Aici reveniți după o perioadă grea. Cel de-al doilea lucru ar trebui să știți că în momentul în care avem cu intuiția și organizarea, să știți că nu veți avea o relație foarte bună cu cei din casă, cu familia. De ce? Pentru că toată lumea, când voi vă reveniți financiar, vor vrea bani. De aceea este bine, orice faceți, gestionați, organizați și nu lăsați pe nimeni să vadă ce se întâmplă. Nici chiar cei din casă. Vă reamintesc tuturor că în toate hărțile natale, peste tot, nu contează ce tip de astrologie este, Saturn este ochiul rău. De ochiul, dar și ochiul diavolului. Deci, încercați să nu arătați. Pentru că în momentul în care voi arătați, toată lumea vine. Chiar dacă mergi la o cafea și te vede că stai liniștit acolo, înseamnă că, le are. Nu, pleacă. Du-te undeva unde nu te știe nimeni. Tu îți faci organizarea ta, îți faci lucrurile tale și ai să vezi că totul vine ca pe apă. Dar încearcă să te îndepărtezi de oricine crezi că, într-adevăr, îți va lua acea prosperitate. Și nu spune nimănui ce planuri vei face. Aici apar surse noi de venit. Aici se umplă golurile pe care le aveți din lunile precedente și posibil acest lucru să meargă pentru următoarele 2-3 luni. Cu siguranță vine ceva extraordinar de bun și aveți oameni buni care vin. Iar pentru unii, posibil să apară o soluție win-win solution, adică un parteneriat cu jumătate-jumătate pentru fiecare. Semnați o hârtie. Nu o lăsați pur și simplu așa, tu atât, eu atât, nu. Semnați o hârtie, puneți jos mai întâi cheltuielile și ceea ce este pentru a fi sigur că acest lucru va fi. Vă reveniți financiar. Lăsați intuiția să lucreze, organizați-vă, pentru că sunt noi căi de a face bani. Ce avem aici cu relațiile? Parteneriate sau în dragoste. Să vedem ce avem pentru voi. Iubește-te pe tine mai întâi de toate. Este lecția pe care v-am dat-o aici la finanțe. Codependency. O adicție care îți afectează poate viața. Sau poate este ceva la care tu te gândești non-stop, ce voi face dacă nu voi face lucrul ăsta, ce voi face dacă nu voi face lucrul ăsta, atunci înseamnă că trebuie să te detașezi. Aici este într-o provocare în același timp și pentru tine, pentru a înțelege că trebuie să fii pe primul loc dacă vrei într-adevăr să realizezi ceva. Timpul trece. Dacă eventual apare cineva în viața voastră, atunci înseamnă că ar fi bine să vă cunoașteți mai bine. Dacă eventual este vorba despre un parteneriat, din nou comunicați deschis. Romantic, vedeți, finanțe și carieră, ce spuneam eu un pic mai înainte.
Pe primul plan va fi finanțe și carieră. Aici pot fi sentimente romantice, dar pot fi și sentimente de iubire necondiționată. Dar pe primul plan pentru voi vor fi finanțele și cariera. Codependency. Ok. Ia-o ca pe o joacă la ceea ce tu poate ești dependent și încearcă să te debarasezi, să te detașezi. Sau încearcă să schimbi acel lucru în ceva la care poți mai ușor să te detașezi. Și în momentul în care atenția ta va merge într-adevăr pe carieră, pe finanțe și direcția ta, scopul tău este acolo, să știi că da, într-adevăr va veni iubirea la care ai visat odată. Dar vedeți voi aici, în momentul în care aveți o atitudine la care, datorită stresului, datorită competiției, încercați să fiți, de fapt, prezenți, dar voi mental nu sunteți prezenți, atunci vin toate provocările. Și înseamnă că trebuie să te debarasezi. Este exact ca și cum te duce în parc și avea puțin timp pentru tine. Chiar dacă te vei da într-un scrânciop. Dar asta este să te liniștești tu pe tine. Nu contează ce vârstă ai. Îți aduce aminte de copilărie. Dacă eventual nu ai pe cineva cu care să mergi, nu contează, poți să mergi singur. Dar în momentul în care te simți capabil să faci ceva, mai întâi de toate atrage în subconștient și totul vine. Acolo să-ți meargă atenția. Nu este ce vreau. Nu. Îmi place să fac acest lucru. Cu cât cereți mai mult, mai ales cei care cereți bani, cu atât vi se dau mai multe datorii. Niciodată să nu cereți, pentru că asta se vede în codependență aici. Iubește-te pe tine, încearcă să te debarasezi de ceva, detașează-te oricât de multe lucruri ai avea pe capul tău și responsabilități, pentru că numai atunci lucrurile încep să meargă bine. Adevărata iubire vine din inimă. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. Etalarea în sine, ce ne spune pentru fiecare săptămână. Ce trebuie să știe leul? Ascendent, lună, soare în leu. Ce ar trebui să știți? Prima carte, soarele. E cartea voastră. Sunteți guvernați de soare. Deci am senzația că ați încercat să vă ascundeți întotdeauna și n-ați putut, datorită mărimii aurei pe care o aveți. Nu este mărimea în sine, este aura. Când te uiți la soare, ce vezi? O aură. Și nu te poți uita. Și nu uitați că întreg sistemul solar se învârte în jurul vostru. Când spui leu, ce spui? Rege. Coroană. Și atunci, care e problema voastră în competiție? Pentru că voi din prima săptămână deja străluciți. Simt că această etalare pe care am făcut-o înainte este ca o ascundere a voastră. Te-ai ascuns într-o carapace, ai plâns, ai încercat. Am să vă spun ceva. Când aveți o problemă,
Mai bine vă ocupați de ceva de făcut și lăsați plânsul deoparte, că plânsul are timp înainte după ce ați ieșit la pensie. Acum nu aveți timp de așa ceva. Acum aveți treabă. Acum înghite. Și când înghiți, te apucă sughițul. Îl scoți altfel. Dar mergi. Da, am spus-o de multe ori că oricine are o planetă în rac să plângă pentru că se vor rezolva probleme. Depinde, în schimb, unde este semnul racului pe harta voastră. Făcând ceva, rezolvi. Dacă plângi în fiecare zi, nu rezolvi. Sunteți lei, fraților. A doua săptămână. Informații. Cineva vă spionează, v-aș spune, în a doua săptămână. A treia săptămână, nu vreau să cred că sunteți voi cu 5 acesta de cupe, sau poate că altcineva v-a dezamăgit. Iar aici avem steaua, scopul, ce trebuie să faci. Ia să vedem ce avem aici. Asta este leul, regina de bâte. Asta este leul, deci asta este energia pe care vreau să o văd. Acțiune puternică, foc. 9 de bâte, dați la o parte orice. Pentru că se poate. Puteți să gestionați. Efectiv, mi s-a încrețit pielea. Deci, sunteți în lei, fraților. Un semn zodiacal care, de fapt, îi se dă cam totul. Da, sunt semne zodiacale care vi se dau pentru că meritați din altă viață altceva. Și atunci înseamnă că voi trebuie să vă concentrați pe ceva la care vreți să trăiți frumos. Pajul de cupe vă dăruiește creativitate. Unii vă puteți gândi că poate vă dăruiește pe cineva în viața voastră, dar eu o văd ca pe o creativitate. Vă dă un talent, un dar pe care voi trebuie să-l folosiți. Având în vedere că este un paj de apă, posibil pentru unii să fie acoarele, posibil pentru unii să fie scrisul, posibil pentru unii să fie ceva la care ei pot să administreze extraordinar de bine, pentru că soarele are de-a face și cu administrarea, organizarea. Poate fi un nou început, ceva extraordinar, ce ne promite doi de spade și echilibru. Aici vorbim de Arhanghelul Mihail. Și este o extindere. Echilibrul este, de fapt, cartea Săgetătorului. Săgetătorul este guvernat de Jupiter. Și ce ar fi să vedeți voi pe harta voastră unde aveți semnul Săgetătorului? Poate vă ajută să vă spune ceva casa respectivă. Și poate vă ajută să vă spună ceva unde este pe tranzit acum. 5 de cupe, ia uitați-vă, 5 de cupe mi-arată din nou și împăratul. Deci, cineva care îi place să vă spioneze, poate fi oricine. Împăratul poate fi șeful, poate fi partenerul, poate fi oricine. Dar voi aveți o putere extraordinar de mare, soarele. Dacă este să devii tu liderul tău, haideți să vedem dacă devii. Deci ai expansiune, iar aici cu siguranță sunt niște informații pe care tu trebuie să le ascunzi sau să nu le discuți, cu alte cuvinte. Nu ești tu cel care ai de pierdut. Deci a doua săptămână ar fi bine doar să asculți, să nu vorbești. Și nici să scrii și nici să pui ceva.
5 de cupe. Roata se învârte în favoarea ta și cu 3 de bâteți faci de fapt planuri mari. Deci, efectiv, norocul vă surâde. Se îmbunătățește. Posibil pentru unii dintre voi chiar o călătorie în străinătate. Ce spuneam eu înainte, că vă liniștiți în momentul în care vă uitați la o apă. Aici se văd bărcile. Se văd roadele pe care le veți lua. Ia uitați-vă și voi ce frumos e. Și poate că unii din viața voastră se plâng pur și simplu că nu sunteți cu prezența acolo. Nu-mi doresc să fiți voi, pentru că trebuie să vă gândiți că acest 5 de cupe este de fapt un pod mic la care tu poți să treci oricând. Regina de cupe și acțiunea care vine. Steaua este ceea ce tu trebuie să ajungi. Și asta înseamnă că trebuie să acționezi. Și posibil cineva să te ajute. Iar aici avem asul de cupe. Inspirație, dragoste, iubire. Este tot ce-ți oferă ție universul. Liniște, pace. Da, poate fi într-adevăr și cineva nou în viața ta. Dar cu siguranță eu văd aici că se sfârșește de fapt o perioadă în care parcă nu ai fost atras nici măcar să te trezești de dimineață. Ia să vedem acum ce avem aici pentru voi. Cartea Destinului, 7 de vară. Deci nu mai aștepta, e un fel de confuzie a ceea ce trebuie să fac, când trebuie să... Nu mai aștepta să iei o decizie, ci pur și simplu alege o opțiune și începi să lucrezi. Din nou aveți creativitate, curcubeul. Poate vă spune ceva cele 7 culori. Ce apare în viața voastră, ce încearcă universul să vă spună. Prințul de toamnă. Cineva care va folosi umorul, este protectiv, te va învăța cum să fii meticulos în a atinge scopul respectiv. Asta este bunătatea care vine în viața ta printr-o anumită persoană. Vă doresc succes! Aștept comentariile voastre spre sfârșitul lunii iunie. Poate vă reamintiți să vă reîntoarceți dacă îmi lăsați un like, un subscribe, abonare sau poate chiar dați mai departe acest videoclip. Dar sunt curioasă să văd ce va face leul. Numai bine, la revedere!